Băi, dar tu ai ceva cultură generală. Și explodează, da, explodează și făcut de prin păduri și iau foc pădurile și Australia e de Australia și nu poate nimeni face nimic, că nu se poate nimeni lucra cu nimic. Din ce cauză? Din ce mai rău? Pentru că să arde țuică penală. Arțuică aiurea, așa și ia foc Australia. Țuica penală. Și ia foc Australia atât. Pentru că bagă dulceață înăuntru, aia într-adevăr îți lasă cantitate de alcool. Și pune prea mult zahăr în dulceață. Se depune prea mult zahăr pe copac și ia foc. Păi ăștia nu știu ce te fac dacă ar pune măcar zahăr de la brut. Nu, poate. Îmi pun zahăr de asta ieftin. Nu interesează. Să pun zahăr ieftin de ăsta de la... Nu, Kaufland. trebuie să te duci la coset, frate. Ce? Trebuie să tai focul cu cosa, că poți să-l tai. Adică nu, în sensul ăla al vieții. Cum ai zis, să merg la coset să ce? Mergi la coset, trei coset. Focul poți să-l cosești, mă, să-l acoperi. Când tai odată cu cosa, atunci se împarte pământul de alt... Ia să foc din costă, așa e? Cifra aia octanică. Așa, pe ce costă îți trebuie ca să... Să faci octanizare. Așa, păi cu ce costă cosești focul? Cu o cosă normală, cu o cosă din aia din veche, din bătrânească. Așa, păi nu trebuie să o bați înainte. Trebuie să o fuți în găloază, trebuie să o pui, aia nici nu s-a desfăcut vreodată dintr-un ligament. Sunt niște chestii, trebuie cosit. Altfel nu se... Păi îți trebuie ceva costă de asta antiflăcări. Rămân trei lucruri. Rămân trei lucruri. 1. Rămân cărbune, Foc? focul insistent, care e calculat pentru aer, luciul apei. De asta se calculează luciul apei. Și atunci poți să știi cu ce poți să stingi un incendiu. Coițe, da. Mult mai repede. Și cu ce poți să stingi cel mai repede? Da, întreabă mă, că e pe mine. Păi nu, am crezut că știi, că ai zis că... Păi, dar cu ce să schimbi? Că trebuie o formulă chimică, luciul apei plus focul... Ți-am spus. Cu rugină. Focul Ăla-i. stingi de la rugină. Ăla-i. Și oamenii nu știu, fraierii, și aruncă rugina... Rugină. Și Și atunci când dai cu cosa și- peste pietrele alea... și Oamenii aruncă rugina la gunoi și ei nu știu că ăla e bun de ei stâns focul. Da, da. Păi ce cap, așa e? I don't know.